Bună! Cei mai mulți oameni astăzi se preocupă să aibă destule mâncare, să aibă îmbrăcăminte bună, să aibă mașină, să aibă casă. Și toată lumea aleargă toată ziua pentru lucrurile acestea. Vine Domnul Iisus Hristos și schimbă perspectiva. Le spune oamenilor, viața e mult mai importantă decât ceea ce vedeți voi. E mult mai importantă decât mâncarea, decât hrana, e mult mai importantă decât îmbrăcămintea. De fapt, este mult mai importantă decât vă dați voi seama. Viața trebuie trăită din perspectiva împărăției lui Dumnezeu. Să cauți mai întâi împărăția lui Dumnezeu și atunci oricum celelalte lucruri Dumnezeu ți le dă pe deasupra. Deci prioritatea numărul 1 în viață, importanța, cel mai important aspect al vieții este să cauți împărăția lui Dumnezeu. Le vei primi pe toate celelalte, nu te mai îngrijora de celelalte. Domnul vrea să avem o perspectivă eternă. În perspectiva eternă este speranță. Așa că încrede-te în Domnul, caută mai întâi împărăția cerurilor și vei vedea cum viața ta va fi focalizată pe cer. Sunt Natanael Costea pentru Minutul Speranței.